Salutare tuturor și bine m-am găsit la un nou episod. Ei bine, în acest episod îmi voi juca CS și suntem aici cu Ștefan. Salut! Stai să-mi fac și eu niște setări să nu se mai audă. De unde e, mă, volum IP ăsta, ok? Eu tot îi aud. Stai că l-am dat la 6, l-am dat la 0 să nu mai aud pe nimeni că îmi vorbește. Și după cum vedeți, ne jucăm CSGO. Să vedem ce reușim să facem momentan este... Stai să vedem dacă mai avem. Hai mă, bagă-te la counter. La counter? Da. Dacă mai ai loc. Da, m-am băgat. Hai să ne luăm și un AUG aici. Tocmai ce mi-a dat un flash, probabil de la noi, din echipă de la 1. Ia de să-l văd pe Sebicuțu. Să-i dau spectăi pe Sebicuțu acum. Păi tu ai murit, mă, deja? Nu am murit, dar a început meciul când am intrat eu. Ah, da. Să vedem. Nimic după ușa asta, cred. Să sperăm că nu dăm și noi de hackeri. Are unul hack. Cine? Nu, e cu noi în echipă, e cu noi în echipă. E mai bine. Da. Are carambit roșu cu verde, un costum șmecher și schimb pe pistol. A băgat bănuți. Are și wall. Are și wall. Și să ne scuzați dacă nu știm să jucăm foarte bine. Am murit unul. Prea sănătate ce față are. Marș cum joacă ăsta cu M4. Ia stai să mă uit eu pe el să văd dacă are ceva. Nu are nimic, dar a sărit, că avea 28 HP. Ia stai că mă uit tot pe el, spectei să văd. Cred că are wall ăsta. Da, ba nu. Hai că avem 2-0. A băgat cineva melodie. Se aude și la mine, dar nu foarte tare. Pe filmare cred că se auzea de la tine, mă. Dă-și tu mai încet volumul. Ok, l-am dat pe 40, pe 20. Mamă, care a dat, mă, cu d-ăsta în bază? Ce proști. M-am și speriat, doamne. Îți moldovea. Păi să nu-mi iau cap. Ia uite, bă, au dat smoke-ul fix pe mine când dădeam cu grenadă. Nu știu deloc să joace. Dau și ei grenadele astea. Da, și eu dacă nu are la unul acolo. Mă duc ca deșteptul singur pe aici. Bă, 2-0-2 nu e un scor foarte bun. Tu cât ai, mă, Ștefani? -1? Niciun. Ce, mă? Ai -1 tu, că ai ieșit de la Tero în timpul meciului. Hai că da, Ștefani are -1, e pe ultimul loc. E unul acolo și nu știu că să mă duc. Stai că eu vreau să mă uit să văd dacă are vreun de aici hack. Să-l prind pe filmare. Prinde. Ia stați că mă uit să văd dacă merge filmarea. Hăți. Da. Băi, John, sari. Ia uite-l pe ăsta, bă, cu carambitul. Bă, da, bă, ți-am zis, are wall. Tyler ăsta. Are și wall? Da. E acum. Unul mort. Ia uite-l, Ștefan a făcut și el 0 kill-uri. Câte kill-uri ai, mă? 0 acum, că aveai -1. Și s-a pus practic Mamă, cât de kill-uri am. Am 0 kill-uri, ești nebun? Și tu ai omorât unul. Da. Nu știu ce, dar dau mereu la echipament ca să... Gen, m-am obișnuit ca pe compe. Să dau la echipament. Haide, bă, tu ești deja acolo, aparent. Am dat și un smoke aici, să fiu sigur. Cred că sunt 3 smoke-uri. Smoke dat. Dați-vă la o parte, că dau flash. Nu mai da flash, mă, că mi-a orbit. Nu, eu am dat mai devreme. De capul meu. A dat încă un. Eu am dat acum. Cred că sunt unii la ei acolo în bază. Du-te pe partea cea... Mă sacrific. Să-mi iau asta. Stânga, dreapta, bomba e aici, mă. Bă, stai mai aici la bombă. Hai că am prins bine pe episodul ăsta. Stai acolo, eu stau la bombă. Am avut un frame drop aici, nu știu de ce. A intrat și maica mea peste mine în cameră. S-auzea șoptit. Eu am crezut că șoptești gen
că ești acolo pitit sau... Da, după Și mi-am dat seama. am un kill în sfârșit. Am luat un flashbang de pe jos fără să vreau. Câte like-uri să facem, mă? 5 like-uri. 5 like-uri. E puțin. Bă, dacă observați că s-ar putea să se audă mai bine, că filmez și eu cu altceva, nu mai filmez cu aplicația aia. Bă, Și s-ar putea să se audă mai bine, nu știu. Mamă, ce granză e, mi-a o moacă. eu ți-am dat. Cum mă, tu ai dat granza aia? Da. Ai dat-o fix Fumigenă. aici în loc să dai. Mamă, ai dat-o fix în ăla. Fix în... Păi da, să-mi sting focul. Arde focul. Să stingi focul. Arde focul, bravo Ștefan. Unul mort. Era fix ăla cu bomba. Are I-am bombița, dat bă, ești head. nebun. I-am dat head. Hai mă că am și eu 3 kill-uri cu 2. Am și eu un kill, e bine. Un kill cu 1 cu 3. Stai să văd dacă am încărcat armă. Mamă, bă, dar ce sunt cu meciurile astea? S-ar putea să aibă. Fraținul, bă, Să mi-a aibă, furat. cred că de ăla de pe primul loc de la noi, cred că are hack, nu? Că e ăla Da. cu skin-uri. Da, n-am ce să fac eu acum. Echipele vor fi echilibrate. Ne-au prins, cred. Mi-am luat Zeus. Am dat un smoke fix acolo. N-am zis. Care mă tăiați, mă? Hala, habar. Bă, da, da, bă, cu grenada aia fix în stâng. De s-a dus în stânga, loc să se ducă în dreapta. La une, mă. Care ați dat, mă, cu dăsta aici? A dat fresh 1. Eu am ăsta. Eu uite-l pe ăla de unde trage, bă. Nu, deci vin după tine, m-a luat. Stai, mă, că s-a pus unul în fața mea. Care ești? Bibi ăla. Ce se întâmplă? Ce e meciul ăsta? Da, stai să văd și eu ce mai mi-au după jos. Să nu joc numai cu armă. Te-ai murit, mă? Nu, sunt aici. A, uite. Mi-a Dar luat nu armă. prea am ce E să bun. fac. Că aș vrea eu să fac kill-uri, dar n-am cu cine. Dacă Că auzi face, ceva de la fac mine, ăștia nu-i prea problemă multe. de război. Am dat un smoke acolo să nu mai ne vedem. Și acum mergem în partea asta altă. Îmi place să dau cu Dexter. Dar mineral. Păi chiar era să-mi dau singur flash. Nu mi-am luat din asta. Mai de cap. Nu, e ca era grenada mea, că dacă era a lor, mureai. Mamă, sunt doi acolo, sunt doi acolo. Mare, și cred că unul și-a băgat hack, nici bine n-am ieșit sau de la nimerele. Are hack. Are hack. Virus. Da. Virus ăla. Nu, Torsteian ăsta. Ăsta are, și ăsta are hack. Torsteinar. Sigur are hack, că trăgea la nimereală și mi-a dat head. Orică a avut noroc, dar nu cred. Bulan Ia a hai că avut. mă uit la el. Bulan. Avem 6-0. Cred că da, aia mă s-au enervat și au băgat hack-ul. Ba nu, n-are hack. A avut noroc și m-au omorât. Cât am, 3-0-3. Deci v-am zis că nu știu să joc foarte bine, dar joacă și ăștia mei. Că uitați-vă la ăla de pe primul loc, care are 18 kill-uri. Ia mă, ce rank avea. Are rank 33 ăla de pe primul loc de la noi. Cât și asisturi ăsta ai, mă? 0. Eu am două. What? De unde am primit, mă? Am primit un AVP pe gratis, nu mă supăr. Eu am primit un AK pe gratis. Ia că stau aici să le dau. Nu te duce, mă, nu te duce niciodată așa singur. Ok. Te-a omorât? Da, pentru că mi-a dat ăla din echipa mea flash și a venit ăla și m-a luat. Am omorât pe unul, da, mi-a luat flash. Din cauza... Mamă, alt flash! Bă, care dați, mă, cu flash-ul? Unul din... Deci Trei așa la m-a luat nouă. și ăla. A dat din echipa mea flash. Bă, ce a fost, mă, meciul ăsta? Băi, nu știu cum să vă zic, dar cam asta a fost pentru acest episod. Sper că v-a plăcut. Dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, să apăsați pe butonul de like. Eu am fost Sebi, el a fost Ștefan. Pa, pa! Pa.